Bună seara, brusni nutritori! Bine venit la altă mobeție armânească. Azi o avem oaspită Mariana Tasențe. Mariana Tasențe se află Hagilarea, tu județul Tulcea, tu una taifa armânească, bițisculia tu domenia economică Tulcea, lucrurile ți le dare este legat de domenia asta, ama vă zic că nihem cum șalepsi, calea tu zănati și nu așa este lucru, vă zbrască multuși de Mirachea, ți si deșteptă, tia îngripsari. Și are îngripsită MP mucăneaști, pe română, MP armânești. Vă ne zic că mai multe de toate este, are publicată pe mai multe, zicem, canale de comunicare, pe mai multe canale de îngripsare. Și avem mare mirachi tața că are mirachi și nădii știi și simfer știi lumea armânească și că va să îngrăpsească și tu limba noastră, tața că zicem că zilele noastre, limba este tună ca tasti sinihiamo camazori. Așa că ca fiun ți îngrăpsești și să zbrăști armânești, zicem că adară copus mare și adară lucru bun. Gine viniș, Mariana. Gini Baflai. Bună seara tuturor! Mariana mi hărsescu că avem mobeta asta azi și ca tot am Mhm. Curhescu cu întrebarea noastră de cafioară, tisoi. Ce poți să ne zici de soia ta? Mini mi-aflai Hagilarea, cum zicești. Tu soi al Puflean, ma pornoania este Bușar. Tatea meu, Costa, uh, fu hilo unicul hil simbolul al Gheorghe, i-a numai pap, și armasi oarfăn de mic, îl crescură pe pâine. Uh, Mana lui era de-al lui Ștercu, deci Maria, care îi lua eu numai, era de-al Ștercu, vinea de Gârții, cred că tot de acolo vine, la Vișduveni. Așa, și uh, eu nu-i cunosc cu părinții din păpânii de partea al tatei, pentru că ei trecură talentă lumii de mult chiro. Tatăl meu m-a rămas orfan de mamă la 3 ani și de tată la 5. Mm. Și mm, Bană greu. crescutul, nu te zic, Bană greauă să Curhescu. orfan. Cu capul aplicat daima, ca și cresc cu orfanii, cu capul aplicat și e. Și mana mea este de Baștel, de soi al câj, al dim al câj, feată, și Maia, da falcălințar. Ea, da, imaginația că fata mea am soi mult, tot București, 40 de veri am, de partea lui Mai. Avea călințara, ani, soi divitina, ani, coci, ani. Și ea așa avut, nici și părinții ei, îi cunoscut mai, eram mieți, nici nu prea ține minte, nu-i ține minte că dipniți eram. Și de largul că fratele Aliman era Cobadin, îți vedea mult rar, așa cum zice, că nu mai știu cum zice, armânește rar. Uh, Uh, Ženia Gine, câte vârioară, zicem. Așa Așa, la mine. așa, câte vărăoară. Vărăoară, ei îți vedea un oară pe an, ei nu-ți vedea. Cam era, și mai era așa largul și mașina nu avea toată el chiro. Și nu-i țin minte, chiar nu-i țin minte aici Maia cu paplu de partea limană. Am țin minte Maia, Maia, nu? Mhm, Maia care îl crescut pe tate, mhm. Maia Sirma. Ea era dit soia Carapalanilor. Și ea o țin minte că ea chiar duse până în 80 și nu te arăt, eram la liceu deja. De ea ți țin minte. Cum era? Uh, Să știi că ne ziceam că nepoata a ei, Dihi,
verișoară cu tatăl meu, dar noi nu credeam verișoare. Verișoare eram Franța. Eram colegi de clasă și mai, na, și nu ordinam când e eu la ei, când e ea la noi și nu ordinam că mai eram pe un loc. Și mai e chiar o țin mintea și m-a zis, mai, o ușă era că o și o țin daima, tu lai, ca și era armânile noastre după o vârstă deja, uh, nu-s ca, cum, Torahim Kama cu buiei Kama deschise. Mai Yeah. ele deja, da, tu lai o țin minte și țin minte că avea niște tasuri de asemenea, de ațeale care îți băga la curăi. Mhm. Și avea și nu, tasul este felul ca bârgăcică, nu? Așa mi îndoiesc cu e? E, și avea una bârgăcică ca de asemenea și ținică, și când ne jucam, noi ne jucam și cu ea. Că zicea că nu are valoare atunci, nu are axie, ea, știți, în timp are axie. Și cam așa, ca de greșita lui o să minte. Mhm. E. Mai multă legătura cu lumea românească vine de la părinții Mintescu. A zburat marmâneaște în casă. De daima zburam armâneaști, îl aveam, deci noi în hoară eu și deam tu mizihoară, cum zice, în mijlocul satului. Mhm. Mizihoară, zice, nu? Bine, sigur. Lângă școală, ninga sculii, ninga în spatele acasă era moara, acolo la moară hâlălul avea toate aietă, tuți avea câte 3-4 cilimeani și mai ne jucam așa cu jocurile de cirimeni. Nu au Bine. chețari, alțăream coarda, când nu adram să vacă, de regulă, știi, fetele eram visate și la rădoară. Să împiltească, să adară chinază, să chindisească, că este, știi, n-am învățat atunci. Am Să drama abțineți nici, să drama multe, ca să da, mai ca să multe nu da lucruri zi, suntem cu practici. ca să, Dar și, de la da, țipichii așa. ai să dar toate lucrurile astea, să împlitești să le dar toate. Păi să știi că din niți eram, 6-7 ani, știam să schimbisem deja. Țin minte că una verișoară de-a mea, nepoată de fratele mama mea, smărtă atunci. Și eu, că, na, dar doar ea smărtă mărata cu muca, numai toți mama mea, că să aibă ceva ca să-i dăm, să aibă amintire de la noi. Și cu sui pietamin, chindisi un set de estul de masă, cu șervețelii, cu cum să adra aminte, de le băgai tu doar, ca să ai. Și aveam adrată eu pietamină. Și tot mi-e tare, mama zicea, fiată, să nu astrinzi hirlu, că să nu iasă prea streasă, să iasă modelul înșeat, nu știu, bă, știi, ea a învățat, tot nu vedea prăxi, că Mhm. să știm să tare. Și să minte că, mergeam la școală, la sculii, adram orele și după aia, când îmi adunam fetele, că eram mulți armâni atunci, noi în clasă eram gimități armâni, gimități mucani. Mhm. Școara era și gimitate coară armânească, gimitate coară mucânească, că trisea una râutul mese și ne despărța. Și zicea, acolo armâni, acolo mucanie. Și țin minte când adunam la, cum zice, mucânească, zice, șezătoare, pe armâneaște nu ticnește tora. O alta să dâși, nu ticnește tora, E, cum îi zice. și bine greșit Eh, zborul. și ne luam la întrecere, care îi tindiseaște cam aonia, care a dar, cam am șiat, care cam mai custa. O aveam pichete masaca, ei custa, fără murtată la șamată, ei custa, am pilitea, așa îi dădea mâinile. Mhm. Mhm. Și când, așa, pentru mine, hoara, eu mi-amintai, are iurism de bagrem, de salcâm. Ah, Timșat. Că în spatele acasă ei, de la noi până la moară, Mhm. era de marginea de gardă, avea salcâni mulți. Și Mhm. anda bubutisea, anda luludisea, era un iurism de să muta nările și ți intra tu suflet. Și eu când mi tornu, mi-am turnat de multe ori tuistele din noapte, mi-am turnat în coară. Tu, casa, eu până cu vicinii, aveam un livade, tu margină de hoară, un munte, ziceam noi, el era săracul un deal, că-ți vede și tora, mica,
noi zățeam munte. Mhm. Și acolo am iurismația de salcâm, de bagrem. Një avë multë hari këtë se shkë di multe orë të hisi acolo toți afară, de figurami Mhm, mhm. dormi și Yeah, yeah. nu puteai să nu te întrebi, tu ții limba în hiseța, și că va te întrebi și tora ta. Armâneaște, că parcă nica Fimisescu așa și mai miton, nu coară și îți ved oamenii. Mi-am adunat așa la nunță cu viținii mele, cu tantița, cu multe vițini mi-am adunat și parcă nica vrea și să ai timiserea și timisești cum era. Mhm. Era greu, într-adevăr, nu era lișor, daima, că nu-i... Dar vrei să timisești, să tare, spiritusești Mhm. Mhm. cu oameni cunoscuți. Ti luai Niham de la istoria a taifei Mhm, și te aveam întrebat Niham și de părinții tăi. Vreau să ne turnăm Niham și la ei, tația, că mi că n-ai mai mult o legătură cu lumea românească. Vai, dacă o vini, nu pot mhm. zică de la păpâni, tația, că numai ta bânai, nu sputea, era largul. De părinții Mhm. tăi ți timiserei. Tatăl meu era la CAP electrician. Ani de zile lucră. Chiar până ne mutăm în 82 în Tulcea, el acolo era la CAP lucră, electrician și mama mea, când, până s-o operează mărata, că a avut multe operații la ureche, prota oară adra țâsea. Țâsea, te ți nu știau să ca și era minte, trebuia să dar doară și care nu-i dădea mână, plătea. Și țâsea. La vodcă, țin minte, când eram mică și deam lângă ea și nici o duseam cum nu-l mintește modelul acela de prin Navodche, că Navodchele s-a cam greu, cam tare, am frucatele s-a drat cam ușor, că na, băgai maștirlu, am frucate am adrat și eu am țăsută, și chitiniți am țăsută. Este s-a drat, Navodchele s-a drat mult, Mine nu știu cum trebuia. era. Poți să îmi dau zboară de cum era navăchile astea? Nu știu cum. Mi că nu am văzut, Ivahi am văzut, dar nu știu, le știu cu zborul ăsta. N-am una poză, va să petrec fără poză, după ce Navodchile sunt mai vedo, așa, v-ați adaptat și v-ați Bani petrec, că tot, e. Bun, asta care... Da, da, white, ai cadrul ăsta cu ea, ți saști. E. Am și un poemat scris cum vedeam eu a războiului, va să citesc, dar va ghivăsesc după aia, Mhm. poemata este. Și după care se operă și nu mai putea să adară halat când cași. Apoi a luat de ampiltea. A drat niște, zicea că nu s-o axat cu mâna și din și ampiltea. Și cam zori era cu mâinile. Și când a văzut că era și zori și mâna ei de lucru era căpsată, luăm în mașină de tricotat nemțească. Ea era semi-automată, nu era automată. Tot trebuia spinză la ea. Și lumea aducea lână toarsă, cadra fanelii de lână. Și am atunci tot lumea un șprum si bă estu hirlu între altul cam gros, altul cam subțării, altul cam un not cam gros și plângeai. Și cât eram? Eu eram vrep atunci, cât aveam? 11 de ani, 12 de ani, cam așa. Că o ajutam și eu, lucram și eu tu mașină. Mi-a Mhm. mi-a că mai Andra modele. Andra modele și cum zicea ea mărata, zicea, e bună este că te bați fără pară, te ascult cu pară. E, că era pultită munca.
Sigur, asta era lucru Era pozitiv. lucru pozitiv. Ama și ati mintea muito bună, ama ti mini mai asti țiva, mini cum nu para ne-am stoha si ti tu ți asti lucru cu mâinile, ți asti Mhm. manualitate. Am așa ca mult tini, îi tinisesc cu mult pe aței ți știu să-și folosească mâinile și să iasă un lucru atât îmșat, la Atunci, dar ca cu mâinile cu stoha asea. atunci trebuia să știi sadari. Yeah. Un miare când smărită trebuie să știi bă de toate. E scoasă, te-a învățat să pornești la mașină, te-a învățat că să știi sadari pe casă, să le știi pe toate. Că după aia, na, nu se mărtare. Trebuie să le știi pe toate. Cum vanezi? Mea vanezi la soacră, te va te bagă sadarea ațea, sadarea, nu știi să fac, cum să nu știi? Trebuie să știi. Știi, te-a învățat de mic. Și mutrita mea zicem, ți asta niham de tună lumii, niham zicem diaforă de Mhm. partea asta cât se lipsea să le știi tot la dar, ea sti că mai are una parte mult bună, mini canoară nu ne aflu araftu să dară lucrurile cum le voi mine, așa că crezi că când știi la dar cu mâna tău, tot na sigura va ți vrei. Așa, că și la noi, când la panelii avea lume care era mai pretențioasă, care mai... mm, așa nu, mai și trebuia să ai răbdare. Așa, dar răbdarea e bună. Tatea E. tău? De tatea tău ți miserai. Tatăl meu, știți, Timisescu când Adram zboară în cruciați, Ah, integrami, mhm. cu el. Eu îi ziceam zboară, el zicea cam mai este că, na, fiatele cu tații cam nu scatora. Tora e altul ceva. Tora, painting-ul de tora e altceva. Și foarte bine dară tora acum dară. Așa Că este. sunt, niții trebuie să duchească din niți că sunt vruți. La noi era altul ceva, la noi zicea să-l vrei fciorul, mas nu să știi bă că tine îl vrei. Tu somnul să-l bași și să nu duchească pe tine îl bași. Mm. Amatora e altul, curlie și mai bine. Mhm. Picioriții trebuie să duchească că sunt vruți. Așa este. Are și Mhm. multe părți bune la lumea editora. Asta este. Yeah. Are și părți, Are și multe, are și și părți așa, și așa. bune. Yeah. Are lucruri bune ți chiar, are alte lucruri bune Mhm. ți hind. Yeah, Stăs cu tot mai asta ca un de biani între diali. yeah. Erai la sculiții, minduiai tinică va să dar tu bană, anda erai nică și era la sculiții. Ți mira che aveai. Când eram mic, prot lui Isu, a meu era smedaria tristă. Și am ajuns și clasa 8, tot ziceam că vă dau la sanitar. Ama sanitarul era cu stanța, nu avea Tulcea. Și noi ne-aveam mutat Tulcea în Nimpi intru eu la liceu. Deci când eram eu clasa 8, ne mutăm Tulcea. Câțe că era și fratele meu cu 2 ani mai mare și unele a fi să dai maninte. Yeah. Ei vă dai la internat, ei să ai și smâcă, ei să tare și salțește și s-ar mănăște acasă. Și apoi, cu așa, smutară părinții noștri, luară în casă Tulcea și ne mutăm Tulcea și apoi zice, iată, noi te iesul lucru ne mutăm. V-ați da aia oații că, na, și cât să avea, era primul an când s-a dreie economicul la liceu agricol și va schia acolo, la liceu agricol, la economic. Și apoi, da, vrei, nu vrei, ca el, Grigore, ia mă bei, cum zic mocanii. Deci la care și era și multul Zori, că nu avea, mai era și tot an de contabilitate, nu avea profesor, nu avea dascali. Nu avea dascali de contabilitate și ne de da ori la școală. Tacinările aveam orile la și contabilitatea o aveam după amiază, după prânzul. Și era 3 kilometri până la liceu, de la noi de acasă până acolo. Am anizea pirpadi, da ori, zu pirpadi. Eram șapte. Erau ani de tinereață, că
Așa era. Pentru Sony te ajută. Tața că Je. inviți așa acolo pentru Sony fu zânata ta, minduesc cu naima mare parte din bana ta, care v-ați decât inviți Je. și fu mult bun pentru Sony. Mhm. Je că tora la lucruri ce lo avem, sunt contabilitatea și ajută. Ajută sigura. Cum Mhm. Rada n-avea și cu lucrurile, ți știi să la tine cu mâinile. Tot n-am, știu, Je. știi ceva să la tine, n-ai mai gândit asta, dratu. Și Je. sigura lipsește să știi și când fații să dai la lantul ca altul știi magini. Este Je. fiare, Je. Lauri. Va să știi că nu poți le dar tuti, că na, fustăni de nuntă nu putem să le dăm toți. Și este. Și Dai-mi și mas vrei de taifa anicu chirliată. Inimii mărtai în 91, ceamurile de sus, tora de ceamurile de sus a zburăm. Și tu soial tasente, gamce găzăc. Și socul meu era teulu al gamce și soacră mea Marica, soacră mea era de-al Caluda, de Beidaut, smărtăia, păi, ei se aflară doi, unul tati în Grecia și mama în Bulgaria, parcă era, Tovărgărie. Și am mi mărtai, vin la hoară. Nu-i fu greu, de la oraș la hoară. Chicutirul era, Costel era în Constanța, lucra. Și când, eram și în hoară, eram și acolo, stăteam naveta. Când încolo, când încolo. Și până aia se afla Rufciorii, Marle se află în 92, Teulu și Niclu în 95, George. Și după ți muri soacră mea în 99, ne mutăm la Hoară după aia. Cât tu, Teulu, cât avea început clasa 1 și ne mutăm la școală, la Hoară cu copii, cu tot. Și adrar școala 4 până în clasa 5 adrar. Nu, a 7-a Teulu, în a 7-a îl mutăm cu Stanța și George era a 5-a. Cum fu titini să alexești bana de că să băti, bana de hoară? Știu că mi-ai zis că de una parte ai un vrare ti fissi, din natură. Mhm, Și asta, mhm. partea asta îmi zicești că țari hari. Nu-i fost greu să știi, nu-i fost greu la Hoară. La început era greu, când nu aveai apă, când era niți copii, cilimeni, când îți trebuia să-i lai, și nu aveam apă și nigeam la șopat, cu doi cuvați. Când nigeai era ghini, ama când te turnai cu doi cuvați, era cam azorii și adrai câteva căiuri. Pe zi, am trecut și aia, trecură. Tricura Ea așa, greșește, ea tora, greșește. tora, Când cresc, îi vezi că sunt sănătoși, și crescu și se îmbărbătează și așa, și după aia s-a greșesc cu toate. așa este. Și, E, și asta ni per mult îmi șatan, dar îmi permite să că țari hari ți lucru îmi șati asti la hoară când poți să serli vera zvezi e. să le zvezi tali. Noarea spuneare, este noarea spuneare. Când ieși serli în afară și șezi și mai ales când este lună în plină. Ei, una mușuteață șezi mutrește luna în plină. Pe mine e așa, e ca una magie pe mine, pentru mine, mutrescu și când mi, mi, fe, mi mă ipsește. Adică nu aflam cuvântul. Mi mă ipsește. Ahât mușate astea. Și stealele. Ca să mutrești stealele, v-a zis că te-a zburăscu. V-a zis că te-a zburăscu. Ama, ai mine iau care stealele tora iarna. Câte? Iarna sunt mult umșate, mult umșate. Și cam parcă înghilicesc mai mult. Cam angelici. Oricum mutresc eu mai mult când ies la centrală, la foc, cu serliș, când ies, șed, sunt 10 minute, mutresc cu stelele. Mult umșate sunt. Tine să aflaš și mara miraketi te îngrăpsare. Vreau să te E, e. întreb cum a hurhi, desi că te văroară și tu, chirolo estu, ți luai
maštini da minutici mu treš steli, mu treš crlu, ma cihini da kloš foti si ta îngrăpsare, cihini vreo idee, ti vrei să îngrăpsești, cum vrei să... Pașiniști de acolo, pașiniști de peste tot ene. De peste tot ene, ama noi în tot, na. În zboarele când vor ele, nu când le vrei tine. Că sunt multe ori li capți și nu în. Că nu poți să îngrăpsești să dai ma. Nu-i dai mai inspirație, nu-i dai mai... Uh, mm, e mai tare, nu-i dai ma. Cum ahurhești să îngrăpsești? Mi descu că tută bana nu aveai mirache asta, ahurhi cama... Uh, Anda eram, eu zic că avem un profesor foarte bun, dascăle de la atunci când acurhesc cu noțiunile acelea de bază, Masi dascalul bun, să înveți de la el, că atunci era și ori de compunere, cum îl zicea, te băga să scrii compunere și după aia te băga să citești în fața clasei. Și, într-adevăr, era competitivitate între noi, adică nu, care e mai bunul, care e. Și de atunci va fi să intră tu noi și cam ghivăseam, nu dădea lecturi obligatorii, e. Și când nu are mulți ani de-am, dar știu eu că pot să îngrăpsesc cu de-am, dar eram, nu știu care să știi, Netlog era paralel cu Facebook. Am pe Netlog cam a scria lumea, cam a îngrăpsea și cam a ghivăsea ți îngrăpsea. Și atunci zici, hai să îngrăpsesc ușor. Și care a zis că la unul îi plăcea, la altul îi plăcea, deci hai. Deci vai pot. prota, ti ideea aveai, ti îngrăpseai. Prota a îngrăpsi, anda eram prota oară în delta Dunării. Caș cât mi-a ieșit. Ne plimbăm cu barca pe canale și atât isihi și atât mușuteață în deltă, cu verdeață multă, cu pui care bat, cântă, mult mușeate astea în deltă, mult, și cu soarele care te îngălza, este... Și a scris și a îngrățit cum îi zice, povestioară, că la porțile paradisului și uh, permitusi cum vizui eu plimbarea aceea în delta Dunării. Tu ca una Și torni di giornal di Texidi, eu permito e, e, cum fu Texida ta, cum fu... cum mi-a ieșit, cum emoții, simți și cum îi zice. Uh, când ce trezește ție în suflet, ce emoții, simți. Și după aia care vizuia și zicea, mă, una e, băgai și pe Facebook, am pe Facebook este mult, cum zic eu, superficialitate, nu știu cum îi zice pe armânește. Mhm. Mașa și te față lumea este, să spuni că e bun, că e nu știu cum, am tine nu cred că e așa. Nu tu te sunt tu de alihia. A, și asta e E, chestia cu vrei, îți vrei să ca, ziceam partea asta cam hândoasă, nu para, e, nu para zvedi pe Facebook, este mai mult de cum par lucrurile, mai mult sunt ele de alihea. e. Și care zice și că valibați zice că un like nu te agăgaște cu ceva de la un cunoscut ca zică că e gine ți-a scris. Că nu dai mai gine. Și după aia zice, ia să scriu mine pe grupuri literare. Eu, într-adevăr, care ghivăsește, știi ce ghivăsește și poate să zică dacă iaște locul tău acolo sau nu iaște. Adică dânăseate, ca să te faci de râs. Lipsește, vach, să le zicem amântriturilor că prota a curhi să îngrăpsești să pimu cânești. Și asta Yeah, a yeah, avut și yeah, să zicem mai multe canale, eu puteai să zburăști cu alți oameni, să zicem yeah, că yeah. mata avea, Ai de casca, au da, scot. zi? Casca este încădea și vai stare. Magine, Mulțumesc mă mai este. care va zic că a curhi și să îngrăpsești să pimu cânești și malișor aflași
îți dăteam un cercu online, Je, je, eu je, care puteai spitre să îngrăpsește și să aprochi je. minduiare de la alții. Ta să Je, înveți. ahter cercuri lipsește si băștear mâini. Yeah. Lipsește si băștear mâini. Că noi nica nu știm să îngrăpsim, adică așa, ia, verbal, cum zice, oral, a zburăm, te-a zburare e dișor, ama te îngrăpseare mai cam greu. Sigura, sigura. Și Și lipsește cercuri de este literare la noi. sigura, și maxus una este să îngrăpsești să îți dățăm spiritusești să-ți adrași și altul lucru este să îngrăpsești să E, dați e. în Eu ficțiunii, trebuie, eu trebuie să și gramatical. yeah. Adică, așa mă obeti всем. Eu vas zic greșit, eu vas tare, ama acolo eu armâne am grăpsit tietă, va să vă gramatical ghine. Ți-aduți aminte protili orianda pitrițai, ți-a îngrăpsai tine pe cercurile astea. Ți-aduți aminte să fulișor sli pitreț, te minduiai că ți va sibă mas zică toată lumea că Uh, ai îngrăpsit și una chirătură. Ți era Să știi că frică. nu tot e fără bune. Adică eu mai, la varianta care era de prota, dar apoi după ce comentează unul și altul, cam a schimbi, că la un cenaclu să zice, nu-i ghine acolo. Știi, va și zborul la ăsta să mai ghine. Va și zborul la ăsta să cam așa. Și ascultă și acolo, și tine știi ce vrei zis, și ca să iasă mesajul, să zici, să care, și ieși, ca să iasă ghine. Știni, ti tot n-a avut de te mutrita asta, niheam ca constructivă. Să nu ți hibu frică, Nu critică. de Toro, nu de Prota. Nu, deci critica este foarte bună. Ama critica cea care construiește, nu critica cea a cârtilivoșilor, care mulți sunt cârtilivoși, nu critica lor, aceea care zice că e more știi va să baestă, sau tu hoara mea îi zicea a pânie îi zicea papă, sau la altă îi zicea nu știu cum. Nu, aceea nu e constructivă. Deci o critică constructivă iese ceva bun. Și masă să-i zici a omului că nu-i geni, ama să-i zici în așa fel încât să nu-l dănăsești. Yeah. Nu știu ca să mă înțelegi. Ca să, el, că dacă vezi că are potențial, îi zici să nu tare, să nu-l torni o muzică că aia nu mai mă, că mă ca ție. Că, pe mine, pe Mucăneaște când a scris, fură editor care îmi zicea că nu, masă nu a scrie altceva, degeaba scrie, degeaba îngrăpsește. Și eu îi petricui un poem atât la un editor, George Terziu. Cu el a scos și prima cartea de proză, cu Leimar, cu el, la editura lui Oadrai. După îi petricui și poema de. Și îi petricui un poem și nu l-a resit. Zice, aia tine, ți este o chiriare cum îi zice, de vreme. Oara, ți chiar oara. Să cheroara, e. Și eu zic, mă, să-și câțită ți ești un prin cheroara. Și apoi, zice, ia să-i demonstrez eu lui că nu cheroara. Și apoi a scris, uh, uh, eu nu sunt timp pierdut sau ceva de genul, pe armâneaști eu tradus ca sumet, chirot. Mhm. Și demonstrarea lui, după când îi petricui, zice, asta într-adevăr e. Deci, te ambiționează, adică, dar nu știi, că el nu zice în sensul că nu mai renunță. Ai ceva acolo, dar trebuie să mai faci, să lucrezi, să tare. Și mai lucrez. Și pe narga ducești că ți se alexi niheam tolia de îngrăpsare? E. Am devenit și mai critică. Eu, când îi ghivăsesc la alții, eu mai critică. Și când îi ghivăsesc și ți-i îngrăpsesc eu mai critică. Mhm. Câte ori zic, o trebuia să scriu așa. Nu mai stoarnă. Din prota, niheam știi, ai scoasă tu migdani, pimu cânaști prota. Am scoasă tu mingdani,
cartea de proză, aia Leimar, Jurnalul unui înger. Yeah. E, și coperta aia este dată din nepoata mea, Maria Tasente. Mhm. Ia o creionă. Diți E. zburaște este carte. Cum? Diți zburaște este carte. Care este permiflu? Această carte zburaște de un feată care a rămas și ea oarfână pe la 16 de ani, cam așa, și își crescu, da, aproape de 18 de ani. Așa și își crescu singură doi frați. Și după ce crescu tare, la vreo 26-27 de ani, se îmbolnăvi de leucemie și muri. Și ea a zburat și despre marea ei vreare din mică, din Italia și zici că mai scriu la ea, nu mai o lăsa ea și Amanica, am permite la ea. Mhm, mhm. Va să-i chiro. Va să-i chiro și știi cum zic cu toți mari, că ca să poți să îngrăpsești, va să ghivăsești. Nu ghivăsești, nu ai cum să îngrăpsești. Mași de așa de capul tău, cât va să cum zicea, nu mai știu care am învățat, zicea că eu nu citesc nimic de la nimeni, că să nu mi încurc ideile. Nu se poate așa. Adică n-ai cum. Va să ghivăsești să-ți scriu și alții. Că Iar turli de exercițiu tațati, cum zic, uh, îți vezi cum a îngrăpsit alții mult tu boi mintea ta și îți vezi mhm. ți-a dar ghini, ți-a dar ghini, ți se disește cu tine, ți nu se disește cu tine, ți poți să tine altă turli, ți nu ți ghini, tața că altul zi mult mai ghini de tine. Este E. una praxis de ani de zile ninti să poți să scoți ceva de lihia bun. Este și una parte de învățare prota, și de ghivăsare. Va să înveți, va să ghivăsești să mult. Ca să nu știi zboară de eu. Ma să nu ghivăsești să nu știi zboară. Ma și citești, și ghivăsești dicționarul, am aș dicționarul, va să știi cum se bagă zboară, nu? Yeah, Că mi-a citea, bagă zbor de zbor unul în altul dicționar, va să le lezi în cheamă. yeah. Eu nu știu cât de ghine le leg, am să zic că le leg ghine. Cum Eu, a eu Cum a hurhi și se îngrăpsește și permânește. pe românești, prota oară a scris și Hagilarea. Mă vizui că toată lumea mai dibăsie pe apea. Și el s-a scris și eu, tipoara mea, că chiar mi-era doră și de mi zici că mi turnam pe isim tipoară și a scris și Hagilarea. Nu știu dacă luam textul ăla. Dar luam pe blog, care îți va să-l citească, să-l ghivăsească, poate să-l pe blog și să-l veadă. Ca să băgăm și legătura E, către blogul tău, sunt moabetații îți dezvârtește. e. Și ce Și poara ta? Ați avut protul textul ți l-a îngrăpsit și e. Nu era mult mare și ca să o scriu, își l-o îngrețesc gramatical corect, că a este naima mare dureare, naima mare caimo, că nu știm, meilichia mea, mica nu știi să zbură, să îngrăpsește corect gramatical. Că m-am învățat și la studii, eu s-o înveța și textul lui de ale Lina Lucia Mihalcă. Eu vizui pe net la pictare una poetă care a îngrăpsea armânește. Și Mhm. unul pălăcărsi pe ea și lu traductare, lu adră gramatical corect. Și de putui de avui curajul să o bag pe Facebook, altfel nu puteam. Eu nu pot să scriu așa. Deci, deveni atât de critică, încât nu mai pot să scriu, să, să îngrăpsesc și să bag ceva care nu are care nu e. sigura. E. E ca să zică că și ți-a scris și ți-a grăsește și este. Nu fă eu și dacă ce-am știi. Deci decât să zic așa, mai ghin nu a scris, nu am grăsește. Și apoi am mai scris și un poezie, un zu și dea un și la geame la mine și a scris de Lândărușii. Ea era în rimă.
Eu în rima scriu, cu rima scriu mai puțin. Mai puțin, mai mult și în vers alb. Și a scris și știi Constantin, protonipot, Andasaflă, chiar și inițiativ Constantin. Și apoi, deci mă, cartea este de poematii, care în 2020 a apărut la editura E Creator. Dit poematele este, eu le-a predut doar mâneaște. Și izori, Pe mai Narga am, izori, Baie. pe larga, e. Am gură 40, nu, doar mai va. Avem o întrebare de la domnul Dimitrandu. Ți desi ai tu minti să scrii și proză, te ațale ignorisme de salcâni. E, am tu mintis, geam de cilimean. Eu acum și primul că ne știi, suflet de copil, îi zice, am pe blog, am îți ved, vai pe o și sper mâneaște, că și bă, da, nu risc mai este de hagilarea, de bagrem. Ce proiectul este tu, suflet de cilimean, suflet de ficeric din Nicu? Este le cheamă autobiografie. E. Că îi zic și alimana mea, că îi spun povestea ei. Aia are un filmic mult greu de bană. E, și îi zici că este ca un, cum îi zice la promisiune? Tâxești că Ei, tăxi, că când eu povestea ei va scriu. Nu știu care să o scriu, să o îngrăpsesc când ea să ia tu bană, va o îngrăpsesc. Mhm, mhm, mhm. Yeah. Cum ți pare ideea asta să a scos tu Migdani, nu ficțiunea, ma lucruri mult personale ți fură de alihea. Tu bana tai, tu bana a ților ți inferi mult. Aia și ca un lăturii de zățeam duchiarii că, asta nu va zățare, asta va zățare. Mindescu că scris Este, autobiografic, ti mulți oameni nu este nu este lișor să dar așa ceva. câteva, care vale alăxesc în ea, mama, nu poți să le spui chiar tuti. Autobiografica, mă, și cu alată să cheamă. Mm. Că noi armânii e mulți pizavență. Și va să aibă mulți cărtelivoși care va și râdă. Și numai așa este amintesc că tica fi este mult ușor să scoți, să ziceam, E, toată lumea să vadă minduier la este un act de curaj, este. Cum așa îi e, zice curaj? Mă rog, nu știu cum îi zice, dar curaj. curai, e, Da. curai. E. Bun, care vă zic că este proiectul ăsta suflet de Nic, ți lua curhiș, Mhm. primul când aști te minduiești, nu știi sigura, vahi val șuți pe permânaști, Da. vahi vas badza acolo și niheam de permiflu ali dadi, a ta. Mhm. Ai proiectul ăsta mizilo a curhiș și Ia ai lucrat hurhit. mult cu ia curhi. Ia hurhit, este pe blog. Are câteva episoade și care va să-l găsească pe Mucăneaște, este pe blog. Poate să-l află acolo. Mhm. Uh, nu știu când va să pot și le-a dat tuti. Că, Și na, permânaști, ai curhit să lucrezi la, să zicem, apriduțarii su dus mai largu permânaști, este mai ună idee, permânaști în este chiar mașină idei. da. De oare este mașină idei. Am, cu Tirolul, va fi văd permânește. Yeah. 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 Am Uh, mai este poema lui Vasilu Permâneaște, că, cum zice doamna Chira, zice, ți este minduit pe Mucăneaște, cam mai greu să șuță Permâneaște. mhm. Și ți este minduit Permâneaște, tot așa, să șuță cam mai greu. Mali știi dau limbi, v-au dar pentru soni. Mhm. Că tine știi, ți vreo și zâți. Și yeah. Mai avem o întrebare de la Florentina Costea Țiduții, care fu protlu contact cu angrăpserli cu poematli permâneaști. Titini. Permâneaște.
Deci ți menționez că este lândurușa drag protavara. Ама кându luaš protlu kontaktu s gyvasešti zicem poema A, ti ți Ghivăsescu. kându fu prota Nu oară știu, gyvasešti va permânești. nu mai țin minte. Îi se părea, deci de Ghivăseare îi se părea că e mult zori. Mhm, mhm, Că nu este, cum zic eu, nu avem cheamă grafia, cam cu NJ, pe care scârte pe mine și domnul Mihai Prefti, că nu voi cu dublu L sau cu nu știu ce. Este nu este lucrul la meu să îndreg grafia la tare. Sunt oameni învățați care vă întreagă grafia. Am cum îi se părul cam alișor sus. Eu pot să îngrăsesc cu și cu s, și cu ca și armâneaște, să adrăm ca rușii. Cum să îngrăpsește că rușii așa adrăm. A îngrăpsea cum sabie, nu cum ea să îngrăpsește daima, că așa învățăm la rusă. Uh, scrie exact cum se aude. Și nu, tare. Mi gledam, Am, isto este să zicem un embodiu, ti mulți și mai am avut. e, Mi doar asta sigura că are și un aver acolo, nu este lucrul de cum să îngrăpsește, este că când prota oară, anda ești învățat să zburăște și sabdă în limbă, mhm, mhm. este niham zori să ai idea, zicem, viteză, dar să ghivesește tuta și i rușii, cât ghivesește tu limba ți oaia învățată la sculii și bun, Mhm, ai, mhm. ai ghivesit în multe cărți ca fi un tu limba La de. mine nica e zori, că nica cu dicționarul tu mână, că nu tare. Sigura. Ama ce vreau să zic este că știi mine și mine cu his să găsesc cu permânești, cam am amânat și după ți treci zicem din dau frânz, eu sigura lipsește să te dânsește niham, este zborul la cel, este zborul la cel, așa să Mhm, îngăpsești. mhm. Dar apoi îmi pare că să dară ideile automatisme, ți să dară tu te alte E. limbi, ți le învățăm. Și după aia este maș una frânză, tu una limbă și astea E, ajunge să găsești tuta și avonia ca limba de crati, ca limbi lixeaniți. Tora Ghivăsescu. E, Tora Ghivăsescu. Mi învățai să Ghivăsescu și ghivăsindu lui am văzut să îngrăpsescu. Am mas nu ghivăsești să, nu poți să îngrăpsești să. e. Îți dățem ca stil de ți găsești pe armânești la alță. Care ți-are hari mai mult? Îți dățem de poeții, de proză, de ți-ai găsit tine, pe armânești. Am ghivăsit pe net de la Caratanu. Nu știu alantă, nu mă știu doar Caratanu. Mine nu știu. Eh, fu Neabuhare. Neabuhare. Tora DPC are o săptămână și altă DPC Pirpiruna ale Elena Lenz. Am plâns după ea. Deci ți o mare, cu câtă duchiare te armânami și îți dusea când o onea. Și duchiare, într-adevăr, duchiare mare, că și putiță dau li feati cu numă de armână, unei șana, unei luna, și mult mersi, mult, ți zic, mult mersi, mult. Delicioso, Su, ți faci suai tu, bibliotecă și su găsești, așa este. e. Și mai găsesc cu antologiile este care le-am ți putui și eu, ți cărți în căzură tu mână, așa și Miră Blestimată, al domnul Dimitrandu, al Cursisu, su Ghivăsescu, am mult mersi audiobook-ul. Mult mersi audiobook-ul. Nu știu care sunt de pisică, nu mai intrai pe net, ma mult. Are și boația de permitusește mult un chat. Mult un chat. Uite, și audiobook-uri nu are armânești. Și ațealii poate să... E, Alicia, tora kad засеш, E, tora kad засеш mi gândeam că asta poate să și una, zicem, ca una metodă, poate să-i ajute și pe e, ați gândesc că este niște amzori stacați, să găsești e. tu una limbă eu nu mai ai găsită ca noară, poți să Mhm. acurchești și cu audiobook, sama, așa este, averile astea că faci să ladrăm, poate să te E, verificăm. Poate să bună, una culaie te, zicem, te limba.
E că când zburăm să zici că am abonamentul pe Voxa și când nu am chiros Ghivăsescu, bag și ascultul. Cărți care uh, vrei să le ghivăsești și nu ai chiro. Și apoi cât s-a dat lucrul și el ascultă. Mhm, Și mhm. tu ghivăsești. Tu ți intră, tu mă du, zboară. Ma zburămtora de ghivăsare și, na, să asculți una carte, să asculți un poem. Vrei să curiește să ne ghivăsești țiva? Și după aia mai am îndau întrebări, am aminduiam că E. spații. Ți vrei să ne ghivăsești? Mă, vrei? Uite, să ghivăsesc acel cu războiul. Ia. Yeah. Închid ochii, închid ochii și a războiului este tu mesi de ambină. Cu urzătura adrată de turnimii. Ițele mintite tu ursită țăsută, trag bărzile cu putere de cilimean. Caftu pădărițile ți-a îndrupăs cu urnechea mutrită de suvalnița, ți tragi pe anarga un is buisit, mutrit la televizorul fără de buiei, de lângă icoana casei cu un candilă apreasă pe ghenii. Dinaintea războiului, este ușa, descrisă către cosmul. Și după el, este ferida pe care nu-ți vede soarele ca anuară. Intră mașnicheamă de lumina de la stur. Cât poți să ghivăsești cărțile împrumutate de la alții. Și niurisma de bagrem. La stânga, dușeflul de cănabii aniurzește apaie proaspete cu veara al fundazilor tuiale. Masa aibă ei, va să avem și noi. Ți noi, mă, de cilimean oarfăn, cu suflet mare și capul aplicat. În dreapta, cribatea învălită cu beliță în irlă, ca amarea de curăvulile ascunse de alții. Țăsătura e bitisită, a mamulița măcării iar până ți s-adră flituri de brisime dezmălărată. Înclid ochii și țiva, flituri albana ahât scurtă. Aristo. Yeah. Când o când o îngrăpsiși? Asta este, să știi, una din primele poema de a scris Timu Câneaști. Mhm. Și tora o apriduș tu armâneaște. Are Vran, cred că are de-am dau un priduș. Că să nu doamna Chira de mine. Că îmi zise că tine a scrie armâneaște. Iar ghivăsi, mucneaște. Ghivăsiți îngrăpseam eu pe Facebook și se păru că am forță poetică. Eu știu foarte, cum îi zice pe armâneaște, la, la modestă, că nu îmi place să Tapine? mi alabdă lumea să tare să mi alabdă eu. Da, tapine, ești tapină, zicem. Nu mi-a să mi alabdă. Și ea îmi zice că Mucani se are mulți care Angripsescu Mucăneaști, Amate Armâneaști, Izorii, Vasă, Sfântare, Cara, vrei, ajută-le pe Armâneaști, ajută-te și Angripsea pe Armâneaști. Și apoi a zis, parcă totuși și mi trăzea, îmi cheamă Gianlu, că să Angripsescu și Armâneaști. Și apoi, hai, a început să îngrăpsesc și armânești, are și poema de duchiti pe armânești și a îngrăpsit direct pe armânești, are și poema de apridusi. Mhm, mhm, mhm. Ama îi hărăstusesc ale doamna Chira. Ca să nu ținea de mine, și tot ea mi stare, mi înscris în pena român. Asta vreau să te întreb. Yeah. Când dau zboare de ție este pe narmân și ții adrași. Tu pe narmân și Pena român, poate. yeah. Un andavus. Pena român este una asociație de, cum îi zice, prozatori, de ceva pe limba, Oameni care îngrăpsesc, e? de prozatori, de poeți, de tare. Este o asociație internațională la care, cum și noi, și armânii recunoscuți, precunoscuți, și doamna Chira îmi zice că tinitora, zice, nu ai una carte armânească, am îngrăpsești să armânești și lipsește si apropiată tu pe român.
Și la recomandarea, nu știu cum se numește recomandare, a năsei, mie a chiar de înarmână. Mhm. Și eram și la conferință Belgrad de septembrie. Și ți-ai zburât. Cum fu conferința Belgrade? Ți-ai adrat, ți-ai zburât? Andam să ies mult mersi. Dacă era chirolul cu pluină și cu tare, am tare. Mi-adunai cu oameni armâni, cu suflet te armânami, cu multă duchiare te armânami și acolo să zbură de ți vasină tu inător, să mai ți va să dar pen, să dar este cum îi zice, un filială sau cum îi zice pe Ah, armânește, în AUAM desfătare. în Și Armânie, sigur și Românie. Yeah. românii să-ți Că împărtășesc este, bună filială uh, în România. că este comunitatea cama ligată, au și cama muhtare, cama mulțăchem și cama năținem, vai, ea se înființă acolo, tu să vii, sunt mai mulți al mai mulți sponsori, că tot e cu oamenii să fac. Fără sponsori, fără care nu-ți faci niciun lucru. Cât Yeah, statul nu te, cât va să da, nu să da. yeah, Că Manu te cunoaște ca minoritate, ca nu te știe. Ei zic că noi nu avem limbă. Și cum nu avem limbă? Și noi ce zburăm? E chem dialectul la lor? Nu chem dialectul la lor. Avem o limbă pe care o zburăm. Am mai nu te cunosc, zic că nu. Și mult, zici că mi-a risi, că ziua să ne ia ședințele și îți băga la cale mașini și seara după aia ne adunam, ne îndemâseam și deam o bete, mai recităm poezii. Eu, cum eu cheamă, cu Sinchi și cu și ca mijirii cheamă și bărbatul zice că fericire. De râs. Ama omul e gine și bășe motiv. așa este și nu-i lișor, nu-i lișor să Nu, scoți nu e ușor. te îngrăpsi Nu și e ușor pentru că mine ți am grăpsit, ea tot legat de mine, cum zic eu, de, de duchiarea mea, de geam. Nu m-a simțit ora scrie de ceva, a îngrăpsea de ceva. Nu pot să îngrăpsesc la comandă. Ei, sunt un scriitor care, într-adevăr, îngrăpsesc la comandă. Ama eu nu pot. Eu trebuie să-l duchesc ca să pot să-l îngrăpsesc. Mhm, mhm, mhm. De-aia aș zic că mine nu fiu poet. Am atrițit că ești, ma nu E, ești. mine fiu un om. Un, un om. Cu un mirache Nu. ti zboară, ziceam. Cu miracete zboară, când nu, de mi zici că nu-i dai mai în zboară și când e în, sunt ori când ele în angărliga de tine și a hânta te-au sau hare și a hânta te mă lipsesc încât nu și în stare să le încrăpsești să câteva ca să le minte, că nu le ții minte. Și apoi când vrei să le îngrăpsești, nu mai poți să le îngrăpsești. Am atât te hârsești din mușuteața lor. Mhm, mhm. Și el și așa. Vă oară poți toarnă înapoi. Yeah. Mi-am cu că asta este relația cu, de exemplu, cu Fotisa, cu inspirația. Vrei să ne mai ghivăsești un poem, ceva? Yeah. Nici nu mai știu să stare. Eu mi-a drag mult de ăla. Zic, mine nu știu poet. Ia. Mine. Mine nu mi-a amintai nici va schiu vă oară poet. Ca imagini sunt unica îngrupața hânda, sumnăcămea și vulcanică. Nu au cuvete și iasă tu dălță din magmă opărită. Ardu tu zboară nizâsii, sneacă tu api mintiti, zăgădesc cu tu negru îndisată, tu nearagă trimburată, a spinzurată de lumină. E cam aș curta este. Dacă e că se și spui disește mult o ghine cu ți zburam noi. De-aia zic că
Nu îi îndai mazvoarele. Așa este. E. Tu, zicem, tu ești în momentul care ți pare că este una poemată molto bună, că țin și ghinii, care ți-are hare molto, mai vără Mm. ziceai la îndreapte, eu zic, asta, azi îmi pare că molto bună este, e molto bună, îmi pare că și ți v-am șat. Să știi că eu nu le ascult dacă nu ies gine. Că atât de critică mi-a drag. Și iară mai arătusesc cu câteva oară și oricum îi le dau din ale doamna Chiră, îți vedă dacă e gramatical gine, eu tot apridu cu ațele care le-a drag. Și când îți zici în ăsta că e gine, cam nu prea alții zic la ele. Că, na, dar mica, mai ard de avițare, mica. Atunci, da, le scop tu migdanii. Altul fel nu le scop tu migdanii. Mm. Mas nu hiu eu sigură că este 100% corect. E, e găsesc. De gramatical vorbind, da? Și, da. Mai Așa e e vără, deduchiare. mai e vără ți se Deduchiare pare, asta e că sunt alții care nu l-au habit și sunt alții care nu l-au habit. Da, o să, a dar și băghinii toți. Yeah. Hai să ghivăsesc una în răcurimă. Păi că te zici că o tare și e asta. nu, rețiva te așteptăm. Mhm. Mă lucru. Mi-a lăsdai. Nu ai îndreaptă tiază? Nu, tare, e prin tai, mult prin tai. Am, știam că iau. Uite, una aș scris de pe minduită pe armâneaște. Mhm. Geam de cilimean. Geam de cilimean, preație an de an, știne armânia acolo tot toate el tiro. Trunțelar fără perigii, amintat de toscutidii, tuti isile a tale, Dumnezeu le-a dat răsteale. Screșță și una câte una, să-i adun până pe lună. Geam la meu ascuntul daima, cât mult închidoare bana. Plânză, lăcrănile tale, Dumnezeu le-a dat ploaie. Aisită și bluisită, scadă peste lumea totă. Geanul meu aprins un cheamă, timiurisma de timian. Timbi mâna, ieși de acolo, nu-i tine troațel chiro. Inaua, eu arâs la tău, îl aduse Dumnezeu. Lua drăa rază de soare, sti vindică de lângoare. Aristo. Aristo Covruș din Năghibusiș, Yeah, poematele astea. Mindescu fații, că fații de noi toți că estim șat și să ți se îngrăpsește azi pe limba noastră. Mai avem o întrebare de yeah. la domnul Mita Guda, care zice așa: bună seara, nu avzei de iu era păpânii și de iu vinire tu României. M-a spus mai des Nicanuară. De intonația zborului, mai multul unzeaște de grămusteni, înclinăciuni la daule doamnei și Uh, emisie. Yeah? eu zic că păpânia mea eu nu-i cunosc. Yeah. Maia știu că era de la Bijduveni, avea surori la Bijduveni. Chiar nu știu Bijduveni din sezonă. Am mai pare că aveai zis că mai multul hinea de tu gărții, una parte de Yeah, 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 gărții și... Yeah. yeah. Și noi, Hagilarea, fim curtuveni, cum îi zice? Nu? Lupuveni. Chiar nu știu. Nu știu, Hagilara, Deci Sam iertare ca este, nu știu. nu are țiva. Yeah, Napruchem și de bitisita am moabetia noastră, yeah. tricoamene. Și noi ca Uite, bitisită uite, avem... eu una zburâtă. Eu să ziceau asta, eu. Zice lumea că eu am mută, am. Eu chiar așa am mută. Și ce este că amuția? Masa ai ceva să spui? Ca să zici, zații zboară cu axii, fac mai multul din un sârb zboară, zice și eu. M-aș ști să le ghești.
Așa este. Aqui que Yeah. se... Noi, ca Fioare to BTC, avem trei întrebări scurte de oaspeția noastră. Yeah. Protest, masă fără zbor armănescu, ținai mai mult o țari hari. Un zbor armânesc. Isihi, iar are mult. Multul și o aflu mult serli când te zici noaptea, veara când iasă. Că eu șed până în afară, tu foișor la zel, tu păiată, sau cum îi zici, o pe armânește, păiată, cum îi zici, Așa nu mi păiată. E, cam așa. E, șed până pe la dau noaptea și ascult isihia. E mult, multe înveți de ea, m să o asculță. Să știi să o asculți. Protestic înveți și să știi singur câte oroare. Cu minte. E. Bun, isihia, care vă zic că este zborul, ținea mai mult o țari hari. Masa ești vără mâncare. Isihia. Calezmata. Și Calezmă. calezmata în taci. E, mi-a rețit mult. Și calezmata, a vrea și un poezie cu ea. Un poemată. Wow. Calezmată. E. E masoia, putem să Știu mă să mă. Parcă o de mea dacă. Te-ai din măcare? Ia, o, e. Vrei să ghivăsescu? Mă zici că țari hari și zborul este Ia, și ia. aici poemă, ti el, eu zic că... Ia. Calezmată. Mi-a rețit mult a este zbor. Va înticălisesc cu tu minduierile mele, prin zboarele țin in avăgliga. Și nu-i frică, mine maștii frimit, nu mintesc cu cantul ele, nu-i merisește mintătura. A este zboară în ea vine isihia alarmă, mult alarmă. Tăși tu hoara îi mi-amintai. Aclo, ti bană ni puchirească, chiru ti totna niurisma de acația. Tu hoara iubuneți tora, ti id gheabană, și ca ei și cad avudiți din îngoarea din vindicare. Să nu exihisești să zboarele mele. Ghivăsealii așa cum le-a grăpsescu. Greali, minduiti multu, frimtati zăli întreți, i că archiușiroasi a zvumuti lișor. Eu și mine maș un om. Țin să pitreați una calezmată. Te ariseaște, dă-i cale, ursea. Aristoti poemă. Yeah. Te răstusesc și că mi-ascultați. Yeah. Ai vără mâncare armânească, țineai mai mult o țari hari? În mâncare armânească. Toată lumea va pita. Și mine o voi pita. Am un mâncare, ți o mâncam când eram mic, tărcânălul. Mhm. Mult bun. Și tora zilele astea, dragi tărcână, mi-a dus un verișoară tagalie gara, țalcosa, și nordiver al Costela Nicuțilului meu, și adrăm tărhână și lua draia și cum știam eu că mâncam când eram mici. Când eram cilimeni, nu știu, se ducea la Ceapeș, lucra și tahinării, adra mai știu, tărhânălul și când noi l-asculam, l aflam aburit, prieten. Mult bun era. Mhm. Mhm. Yeah. Sora masa ai vără cântec armânească, țineai mai mult o țari hari. Un cântec armânescu. Mi-a mult Sirma Buci. Mhm. Multul. Mi-a și era cel. Tora snomalată-se. Pe caftul ca fioară. Și nu poți să te aflu eu, pe marginea de amari, în plângă meu ca-i mos. Sper că nu alutusesc cu că e de Sirma Buci. Eu așa zic că e de ea. Cu ama vascafto. Păi pas caftul și-o, ca să-și vără nițusul. Hai, Ama mi-a riseaște și angătan și când eram în viață nouă, era, atunci așa era, cum zice la obicei, că corona înticnește. adetea, și era. Era de te scânt în viața nouă. Ah! E, și cântam de adun cu cumnatul Iani Șiru. Eu am trei cumnate și în acea dimensie e mătată la Jirlu. Și e cam cântă, el are voațe tare. Și hai, cântă și ne ajuta. Și multul ne avea harețea. Ce stai, nu știu ce stai pe lângă mare.
Lanțul, ea nu la... E, tora nu-mi ticnește. Vrei să pun un mobete și nu mai vreau un chirui. Fugi? Fugi E, că... fugi, e. Tu minte, luam ma, nu mai tora. Oh, E, amărtii. amărtie. Amărtii, v-ați ține sigura. Era un cântec de vreare. Ci stai fiată pe apunte. Ci stai fiată pe apunte, neam și în Johnny Lânge. Lânge, și snecea după răstipon. E, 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 și, e. ne avea har, cântecul ăsta îl cântam. Și cam aveam și boați atunci, că na, aveam cam puțini chilați. Tot s-a îngrușit boața. Când bați chilați pe tine, s-a îngrușit și boața. Yeah. Mariana Haristo, mi hârții multu, că vom da o Yeah, lez. yeah, Mi hârții tu că ne divăsi și poemat la tale și yeah, yeah. Vă Hristusescu și eu. mi zi așteptu să îți duc în intiș proiectul M cu Yeah, Gian de Ficiuric, de Suflet de yeah, Gilimean, yeah, cum v-ați vrei să-i duci pe armânești. yeah. În toate alea ți vrei să le dar și să Am, ai calea eh, îmbarnite tu pe armânești. tora tu bitesită care ați mea lași, v-ați mai zic E sigură. nica ună poemată. Tatea meu, care uh, îl iertă Dumnezeu, are în 2011, era amintat în februarie, tot atât scurt, pe Mhm. indice de februarie, de scurt. Și după câțiva ani, i-a scris și un poemă. Și va să găsesc o poemă asta, mă sper să nu lăcrimeți. Ora tu dipisit. Cu iara ziua tău, nu te căftai tu caduri și nu apreși nici o țeară. Te căftai pe timiseri și te aflai tu în voltă cu mâinile după mesi. Mutrinda lui am vârliga de tine. Andrezeam de adun zboara încruțăiate tu ursite. Să hârși deadesele galbene de fătume și să bășeai mâinile aușite în mult agonia. A câți ai vor gineaua de perla tău, să ne arcurează nopțile, ne aduși aminte zboarele tale. Masa aibă ei, va să avem și noi. Fără zăți vrăoare că aveam așa xii de duchiare. Nu le-a căchisi, am aletinisi iacșe. Știuși schii dai matituți, amaca nu oară maștetini. Oarfăn crescut de păpâni, lălăni ștepi, mărat troot la oamenilor, ama cu geanul tiriu. Te aflu daima troot alimană, te sprilinzăli șortul lăcrânile ei. Nu fuziși, nu va te duți, va fi daima cu tine seri. Aia este mobetea noastră. Vai va buhari, vai nu va bu. Haristo, că un Vă Hărăstusescu că mi-a plăcut tu casele voastre. Haristo, Seară bună! de Seară partea bună tuturor! a mutritorilor și vă ne vedem săptămâna care vine cu altă mobete și cu altă oaspe. Haristo Nicanuară și vă ne vedem. Seară-mi Seară, seară, seară,